Bine v-am găsit la un nou episod din acest joculeț foarte drăguț. De fapt, e primul tău episod din acest joculeț. Știu, Lari. Deci suntem aici cu prietena mea, Purple Rabbit, și vrem să ne jucăm acest joculeț în care eu mă voi juca și desigur voi fi cu o pisicuță, ca în emblemă. O pisicuță care vrea să prindă șoareci, care vrea să prindă pești pe jumătate mâncați și să dea să sară peste câini și să-i omoare. Mă rog, haideți să vedem despre ce e vorba mai Arată exact. pisica. Pisicile. Ce cu asta? Oh, Da. wow. Oh, asta e drăguță. Hehe, asta e ciudată. Bine, asta e ninja. Asta, mă rog, Unicorn. eu. Ia să vedem. O să jucăm cu prima, pentru că n-avem destui bănuți. Select și așa. Loading. Mai întâi este un tutorial. Wait. Un tutorial, a? Nu-mi plac. Și eu ce trebuie să fac? Apasă pe ecran. Ok. Sar. Apasă de 2 ori. Ok. Da, ok. Și cam asta tu trebuie să faci. Da, e ciudat. E tare. Bine, melodia chiar mă prinde. Nu e un joc mare, sunt 30 de level, dar Măcar avem ce să ne jucăm. de obicei levelele sunt foarte lungi. Da, primul n-a fost așa de lung, a fost doar tutorialul. Nici al doilea. Dar cu cât de joci, cu atâtea sunt mai lungi. Ok. Uite, și trebuie să strângi peștișori și la 16 peștișori. Și ai făcut 3 stele. Deci la 60 de peștișori faci 3 stele. Ok, Da. am înțeles. Deci trebuie să ne străduim să luăm 60 de peștișori Și aici trebuie să pe jumătate mâncați. aici trebuie să iei 3 șoriceri ca să primești o stea. Deci deja începe să prinde și șoricei. Șoricei sunt destul de rapizi, trebuie sari. Oh, l-am luat deja. Sari. Apasă de 2 ori. S-a sinucis singur. Nu mai apăsa de 2 ori, acum doar sari. Gata, l-am prins. Și pe ăsta, și pe ăsta, Văd că la și nivel... pe ăsta. Și pe ăsta, și pe ăsta. Nu, pe ăla nu l-am prins. Și pe ăla. Ai făcut 2 stele. Fucking. Mă rog, nu contează câte stele facem. Sau contează? Nu știu. Nu contează. Uite-te, erau pescăruși. Nu sunt porumbei. Porumbei. Grrr. Doar sari acum. Porumbei. Skip. Ok, încercăm încă o dată. E puțin cam greu, pentru că nu m-am obișnuit cu jocul. De aproape am terminat acest joculeț. Știu, Lari, dar ai putea să faci și tu serie. N-aș putea. Ai putea, dar nu o faci. Știu foarte multe jocuri. Știu că știi. Știi că știi, că eu știu că tu știi. Mă rog, că tu știi că eu știu că o să faci. Ai fără Că știi multe. stele. Oh yeah, pentru că am luat 8 porumbei. Tu ce vrei să iei? Tu vrei să iei unicornul sau pisica aia albă? Nu știu, ce e asta? Survive. Adică trebuie să supraviețuiești. Da, e o misiune de câte am văzut. E ușor, doar nu trebuie să colectezi nimic, nu e nimic obligatoriu să colectezi. Ok, dar îmi place cum se aude. Așa. Uite, Kids, îmi place cum se aude. Bă, că-ți place jocul. Da. Arată porumbei. Îmi place cum alergă. Că la mine cum alergă, cum zboară. Și am azi. Și ai terminat nivelul. Da. Ușor, nu? Suntem regina pisică. Eu sunt regina pisică. Ok. 35. Doar să fie greu. Nu-i 35. Ce scria asta? Că n-am văzut eu bine. Bă, 35 arată.
Unde? Uite acolo. Nu e nivelul 35. Sari! Nu, Că nu. omoară că... Eu nu ziceam nivelul 35, femeie. 35 de peștișori. Da! Credeam că te referai la nivelul 35. Nu mă refer la Deci nu nivel. există nivelul. Sari. Cât de rău. Trebuia să-l iei, Nu pasă. că primeai calorii. Calorii? Dar vreau să mă graș. Sunt deja destul de grasă. În realitate sau în joc? În joc, nu vezi ce pisică grasă? Ce pisică grasă sunt. Ar fi fost ceva să mă Ting! Du. Ok. Trebuie să faci 1100 de calorii. Ok. Peștișorii au 10 calorii, M-am șoricii au 100, 100. porumbei au 200, iar câinele are 300. Ok. Deci obiectivul nostru e câinele. Cam așa. Am luat 2 dintr-o lovitură. 2 șoareci dintr-o lovitură. Mă lași pe mine să încerc? Nu. Stai că mai încerc eu o dată după. Dacă nu reușesc tu. Intri în joc tu. De ce crezi că fac videoclipuri cu tine? Da, iată mie. Ok. Da. Hai să mai încerc o dată. Da. Da, a murit și eu la fel de repede. Da. Nu sar, nu știu. Deci n-a să mai iau șoricelul ăla. De ce? Pentru că e prea riscant. Lasă-l să se ducă. S-a sinucis șoricelul. Nu-ți dai seama pe ce trebuie să sari. Trebuie doar să apeși pe ecran. Știu, dar nu-ți dai seama peste ce trebuie să sari, pentru că... Nu știi jocul, știu. Nu pentru că nu știi jocul. Până la urmă, Și gata. grafica asta te face să te încurci, știi? Da, asta a zis eu și verișoara mea care mi-a arătat jocul. A zis că uneori grafica asta te face să nu știi pe ce să sari și pe ce nu. Păi da, blocuri, de exemplu. Dar te iei după peștișori. Sar pe tomberonul ăla. M-am prins eu. No, Acolo trebuia să sari pe porumbei, că altcumva n-ai cum să mergi. credeam că pot să merg pe sfoară, dar mă rog. Trebuia să mă întrebi. Da, momente standard nu mai ai cum să întrebi, Lari. Șoricei aici îți dau 300 de puncte. Așa. Trebuie să sar pe ciocul aia. Ai plătit? Da, ci plătesc chirie. Ai dat bani, dar tot ai pierdut. Faci pisica asta. Miau, miau, miau. Și zici că cade pe ceva sticlă, mașină, știi? Aici nivel cu calorii, trebuie să iei porumbei. Știu, m-am prins, văd. Am sărit fără să vreau, Sari. Că-i de rău. Că-i de prostă, mă faci de râs. Iar și-ai plătit-o? Da, îmi plătesc de câte ori trebuie. Vezi că aici să apară și lilieci. Ce? Mai derutat cu liliecii. Lasă-mă și pe mine să cer. Mai speriat atât de tare. Îți ți-e frică de lilieci? Am părul lung. Okay. Am un motiv bun. Tu știi că liliecii pot să dea Ebola? Uite, și de asta mai am un motiv să fie frică de lilieci. Da, și așa, uneori mi-e milă de ei. Frate, era milă odată, am văzut un biet din ăsta. Și-am făcut și 3 stele. Cum se zice? African? Ce african? Liliac? Da, deci am văzut un mic liliac care se zbătea să nu cadă într-un lac, că nu putea să zboare. Cred că era puiuț, nu putea să zboară și săracul se ținea de o piatră de ceva și nu putea, eu n-avea cum să-l ajut, nu ajungea până la el, dar săracul încerca să nu cadă și plus că era zi, deci nu vedea nici bine.
Deci ce Dar vrea? să știi că lilieții văd bine și ziua. Nu chiar așa de bine. Nu văd, da, așa bine, dar măcar văd. Aici trebuie să iei în total, uite, 10. Aici e nivel pe porumbei și pe șoricei. Și grijă la capcanele. De șoareci. Da, deci trebuie să, uite, Am aici, prins și eu că te-am văzut pe tine că te joci. uite Da. aici sus îți arată. Eu înainte credeam că înseamnă că trebuie să iei 10 din fiecare. De ce? Pentru că nu, înainte să am joculețul ăsta, cum mă uitam la verișoara mea, nu știam. Cred că am început să stoacă. Da. Cu siguranță o să mai fac episoade. Ce bine. Sar pe câine. Cuțul rău. Nu ai vrut să-l omori? Păi n-am avut cum să-l omoră. Fucking holy shit. Fix la final ai Da, murit. fix la final, da? Și așa am dat ca să ajung măcar la final. Ok. Survive. Iarăși. Și asta, după asta Can you să, survive five? după asta să închei video. O să văd, e Care Păi- jocul ăsta are numai 30 de levele. 30 de levele, da? Da, dar sunt foarte lungi. Cred că un nivel ține vreo 5 minute. Păi depinde. Vei face 10 levele în fiecare episod? Depinde, Lari. Depinde cât de lung sunt. Văd De eu cât cum de fac. lungi sunt. Da, nu știu ce am azi, vorbesc Limba română. corect. Gramatica, nu știu ce am azi. Gramatica. Am ceva cu gramatica astăzi. Cred că din următorul o să-ți apară și liliecii. Și liliecii zbor și tu trebuie să... Zboară. Nu. Zbor. Eu am spus zbor. Păi da, liliecii zbor. Păi sunt mai mulți. Liliecii zboară. Și zbor. Lari, nu. Vorbeam despre totul altceva. Gramatică, chestii. What the fuck? Mă lași pe mine? Da! Ok, deci Mă duc să mă arunc pe geam. știu că n-a să face asta, știu că ești lângă geamul meu și a murit. Da, a murit din... Ei mărița lor bici un pic cam enervată. Nu mai bate în podea că mă ceartă vecinii. Bine, gata. Concentrare la maxim. Da. Și gata. E... Hai filmat vreo 13 minute. Ok. Hai să mai facem încă un nivel. Nu, ia să vedem. Deci, Atâtea sunt 30 de înseamnă că mai avem doar 2 episoade, dar depinde de cât de lungi sunt nivelele. Unele nivele cred că țin și 6 minute. Păi, cred că de 14 minute va fi fiecare episod. Deci, eu am fost Ghimărița Lorbit. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa! Pa!